Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Nu mai departe de luni vorbeam despre ineficiența cumplită a felului în care este organizată România și astăzi vă dau un exemplu concret. Sunt convins că mai țineți minte toate știrile, mai mult sau mai puțin triumfaliste, despre parcarea tip Park and Ride din Pantelimon la intrarea în București. Ani de zile de eforturi acolo pentru construcția acestei structuri, altfel nu chiar atât de complicată. Adică, serios, nu să faci o parcare supraetajată cu toate căile de acces, cu ce mai e pe acolo. Totuși, e o structură deschisă, nu are ce finisaje sau... Da. Anul trecut a fost inaugurată după o cheltuială de 13 milioane de euro. 13 milioane de euro. Sunt acolo 500 de locuri de parcare. E foarte bine că s-a făcut, să nu fiu înțeles greșit. Foarte bine că s-a făcut. 500 de locuri de parcare, numai bună pentru cei care vin la muncă, în capitală, din localitățile limitrofe și ar vrea să-și lase mașina undeva ca să ia tramvaiul sau autobuzul. Sigur că ar fi fost bine să fie și o stație de metrou acolo. Dar n-am avut noroc în viață. Adică singurul lucru pe care chiar îl vrea toată lumea în București este metrou. Să fie cât mai multe linii de metrou, să fie cât mai multe stații de metrou. Ăsta se construiește cel mai puțin. Da, bun. Cât de cât. E bun și tramvaiul ușor. Tip da. 41, tip acum 10 și așa acolo există o linie de tramvai. Exact. Această. Exact. Metrou înțeleg că e totuși la câteva sute de metri distanță, nu e de confortabil. Dar, sincer, și eu mi-aș dori să am din Corbeanca să pot să vin în Otopeni să las mașina și să iau metrou până la Orevlai cu aici, știi? Sau până în București. Când o să fie, nu o să mai fie cazul, cred. Se poate face, adică și acum, de exemplu, din Corbeanca, ca să vezi cât de greu se dezvoltă România. Adică există două posibilități de a ajunge cu trenul din cât de cât Corbeanca, cum ar veni, în București. Prima ar fi să te duci la Buftea. Sunt vreo 10 km, să zicem. Te duci la Buftea, e gara acolo și te lasă la gara de nord. A doua, să iei trenul care pleacă de la aeroport și are o stație la Patinoar, cum îi zice. Da. Și duce după aceea. În Otopeni. Da, în Otopeni. Problema e că niciuna din aceste gări nu are parcare. Da. Adică te duci acolo și lași mașina efectiv pe câmp. Adică o lași undeva pe marginea drumului, într-o rână, așa, prin noroaie. Băi, este necivilizat, adică oricine a fost în vest și a lucrat, a locuit sau are prieteni care stau în localități limitrofe marilor orașe, cum se întâmplă în multe cazuri, ca să ai chirii mai mici, peste tot sunt astfel de parcări la gări. Sunt gări, trenurile sunt foarte civilizate, vin oamenii de unde stau ei la casa lor, își lasă mașina acolo sau bicicleta, o iau cu trenul. Și mai un detaliu important, trenurile în țările respective chiar ajung la timp, adică nu riști să întârzi la serviciu sau dacă... Vorbim acum despre trenul ăsta, vorbim de București. Trenurile astea de București mergață, mai ales ăla de aeroport. Ăla de la aeroport. Nu mă refer la aeroport. Ăla este un caz special. Este un tren tip suvei, că merge țac, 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 nu. Dar dacă te duci la Buftea, nu știi când vine trenul. Sunt surprize, da? Sunt surprize, da. Și doi, gara aia arată, cred că ultima dată a fost renovată când a fost construită. Probabil pe la 1900 și ceva, când, culmea, bă, se puteau construi gări în țara asta și am mai zis, se asfaltau drumuri. Cum naiba au făcut aia? Mă, cum s-o fi asfaltat, s-o fi asfaltat de drumurile în România? Nu știu. Că astăzi, dacă ar trebui să o facă, n-ar putea să o facă. Bun, revenim la parcarea asta. Erau de la... alte prețuri. Da. Revenim la parcarea asta, la un an de la inaugurare, această parcare modernă, care este, în esență, ea e un semn al progresului României. E plină de gunoaie, vandalizată, cu elemente ale instalației electrice defecte, goală mai tot timpul, cu excepția unor mașini abandonate aici, scrie publicația G4 Media. Ce se întâmplă? Păi avem două instituții care nu se înțeleg cine să facă curățenie. Înțelegeți care sunt problemele de administrare în țara asta? Primăria Generală și Primăria Sectorului 2 nu se înțeleg cine ar trebui să facă curat aici. Sectorul 2 e acolo? A? Da, în Pantelimon, la capăt, da. La tine, sector. Rezultatul se vede. Parcarea a devenit un depozit de gunoi. Nimeni nu vrea să o folosească, de fapt, chiar și așa cum e ea. Cum s-a ajuns la o asemenea bizarerie? Primăria Mare susține că în prezent, până la predarea construcției către administrația străzilor, de curățenie ar trebui să se ocupe primăria sectorului 2. Adică, în replică, primăria sectorului 2 spune că, și citez din răspunsul dat pentru colegii de la G4 Media, parcarea de la capătul tramvaiului 14 nu are cum să fie în planul nostru de curățenie pentru că nu este în administrarea noastră. Pare logic, nu?
Și nu avem cum să justificăm și să plătim echipe care să vină regulat să facă întreținerea necesară, pot interveni doar atunci când documentăm urgență sanitară. Deci se poate face curățenie, dar numai dacă este urgență sanitară. Altfel, dacă nu este, trebuie să facă altă instituție. Și oricum, chiar dacă a fost inaugurat acum un an, parcarea încă nu are toate actele gata. Adică trebuie înscrisă în cartea funciară și din motive neclare, treaba asta durează ani, după câte se poate observa. Și asta a fost și una dintre problemele care au întârziat deschiderea ei. Că nu reușeau să se pună de acord cu actele respective, că sunt multe moașe la copilul ăsta. Și acum trebuie să ne întrebăm logic. Mă, de ce avem totuși nevoie, noi români în general, de 7 primării în București și bucureștenii în special? Adică avem primăria generală plus 6 primării de sector, fiecare cu primarul ei, cu consiliul local aferent, și mai e și Consiliul General, fiecare cu propriile ei direcții, departamente, birouri și administrații, care își împart cu o meticulozitate psihotică teritoriul și area de responsabilitate, astfel încât să facă fiecare minimul posibil. Până aici e pătrățica mea, mai mult nu mă interesează, nu fac nici să dau cu mătura, nu vreau să dau, că nu e treaba mea, că mă costă și cu asta basta. Și sunt și situații în care se calcă pe picioare unii cu alții, că știu eu niște situații de-astea, exact, de autorizări și de alea unde au prea multe competențe și își încalcă teritoriile și acolo apar niște situații de-astea care stagnează ani de zile din niște... Să vedeți cum sunt împărțite străzile în orașul ăsta. Că nu știi cui aparține de fapt groapa respectivă. Exact. N-ar fi mai logic să fie o primărie a orașului, că totuși nu e chiar un oraș gigantic, sunt nenumărate orașe mult mai mari decât București. Și poate niște direcții locale care să execute politicile stabilite la nivel central. Nu așa s-ar putea dezvolta și coerent orașul, că acum fiecare primar și fiecare consiliu local fac ce le trece prin cap. Și uite așa, avem borduri roz într-o parte și niciun fel de borduri în altă parte. Da. Sigur, desființarea a 6 primării de sector ar însemna și o lovitură nașpa, dată la cel puțin 6 mafii localizate. Și ar însemna și de 6 ori mai puține oportunități de șperțuire a banului public. Nu zic că ar dispărea, că s-ar găsi căi, dar se mai reduc posibilitățile. Și asta e, cum vă spuneam, România e acum organizată în așa fel încât nu, e organizată nu pentru cetățeni, nu pentru contribuabili, ci să le fie cât mai simplu băieților deștepți, să extragă resurse și bogăție pentru ei înșiși. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.